apetita, ia uite-mă! Uite-Luca! Sapi-te, Luca! Uite, Luca! Oața! Bravo, mama! Bravo! Unde Luca? Gata, l-am pitit! Luca, nu vă dai și cu noi? Luca! Și magie, îl face pe Luca să dispară! Luca! Bine! Toc! L-am pitit! Unde Luca? Au pitit și pe mamaie! Unde mamaie? Am pitit-o pe mamaie! Uite-o pe mamaie! Unde Luca? Uite! Dinți! Ai zis, mama? Luca!